Bună ziua, suntem în Câmpina, la Muzeul Memoriat Nicolae Grigorescu. Suntem cu doamna muzeograf Alina Apostol. Bună ziua! Bună ziua! Bine ce găsim? Bine v-am găsit! Ce găsim în acest muzeu? În muzeul nostru găsiți obiecte și tablouri originale care au aparținut artistului și pictate de el. Atmosfera din vremea aceea, cărțile lui Nicolae Grigorescu și obiectele cu care picta. De asemenea, mai multe vase decorative realizate de fiul lui Nicolae Grigorescu, Gheorghe Grigorescu, care era ceramist. Bun, și aici suntem la parter, într-o cameră mare. Da, ne aflăm în atelierul artistului. Acest atelier artistul l-a realizat așa de mare, înalt, încăpător și cu tapet din lemn, să spunem așa, un lambriu, după ideea unui pictor rus cu care el s-a întâlnit în timpul războiului de independență. Și-a construit casă la Câmpina în urma faptului că s-a îmbolnăvit în timpul războiului de independență de plămâni și medicul său, doctorul Marcovici, al cărui portret îl avem aici, l-a sfătuit să se mute într-o zonă cu o climă prielnică bolii sale. Ok. Ce? Ok. Nu se știe sigur dacă a fost tuberculoză sau o boală cu afectarea plămânilor. Nicolae Grigorescu s-a născut pe 15 mai 1838 în comuna Pitaru, județul Dâmbovița, într-o familie numeroasă de 7 copii, el fiind al 6-lea. Din păcate, tatăl lor a murit când artistul avea 5 ani și s-au mutat cu toți în București, la o soră a mamei, într-un cartier mărginaș care se numea în vremea aceea Cărămidari. Acolo, la 10 ani, intră ucenic la un pictor iconar miniaturist, unde învață să picteze, să prepare culorile și face mici iconițe pe carton și pe lemn, pe care le vinde apoi duminica la târguri. În felul acesta, el este remarcat și apoi angajat să picteze icoane în biserici și mănăstiri. Pictează în apropiere de Câmpina la Băicoi, icoane prăznicare în Biserica Sfinții Împărați Constantin și Elena. De asemenea, la 17 ani, pictează Biserica Mănăstirii Zanfira în întregime și la 20 de ani, pictează Biserica Mănăstirii Agapia, de asemenea, în întregime. Mai pictează Biserica de la Puchenii Mari, tot în județul Prahova. La Agapia îl întâlnește pe Mihail Cogălnicean, care îl ajută să obțină o bursă pentru studii și pleacă la studii în Franța, la Școala de Arte Frumoase la Paris. În anul 1862 se înscrie la cursurile acestei academii, studiază desenul și compoziția în atelierele unor profesori, este coleg cu Auguste Renoir și ajunge să picteze în apropierea Parisului la Barbizon. Acolo întâlnește pictori impresioniști și din perioada aceea noi avem trei peisaje. Peisajul mare este intrare în pădurea Fontainebleau, în partea stângă apus de soare la Barbizon, iar în dreapta Lunca de la Barbizon. Artistul copiază și la Louvre, după mari pictori. Una dintre aceste copii este acest Nud în noapte, o copie realizată, cum vă spuneam, la Louvre, după Proudhon, un pictor francez. Revine în țară și este solicitat să participe ca pictor reporter la războiul de independență. Însoțește armata română pe teritoriul bulgar unde au avut loc luptele, stă în tranșee alături de soldații români, face studii și schițe care îi servesc mai târziu în lucrările sale. Dar, după cum am povestit, fiind cu o constituție mai șubredă, se îmbolnăvește de plămâni, iar acest lucru face ca el să ajungă la Câmpina
După anul 1890 vine, stă cu chirie verile la o familie, iar nu se știe exact data, 1890 și ceva, artistul primește de la Ministerul de Război, care era Ministerul Apărării, pe vremea aceea era Ministerul de Război, pe lucrarea monumentală Atacul de la Smârdan, care se află la Muzeul Național de Istorie și are 12 metri pătrați, este impresionant, obține 10.000 de galbeni și un teren la șosea, la șoseaua Chiselef. Aha, ok. Vinde terenul și cu banii respectivi își cumpără aici 5.000 de metri, un teren destul de mare, da, pe care își construiește casa aceasta din fotografie, în care și locuiește până în anul 1907. Pe când și-o construia, îi scrie lui Vlahuță, iubite amice, vină luni 31 curent să batem țărușii pentru temelia bordeiului meu, ia și pe de la Vrancea, dacă se poate, vă aștept cu drag. Grigorescu. Da. Nicolae Grigorescu, vă spuneam, locuiește doar câțiva ani în această casă, în cea din fotografie. Pentru că nu este cea în care suntem acum, deși e pe același pământ. Da. Artistul se stinge din viață pe data de 21 iulie 1907, la vârsta de 69 de ani, și este înmormântat în cimitirul orașului Câmpina. Una din ultimele sale dorințe a fost să fie dus la cimitir într-un car tras cu boi. Această temă, știți că a fost una cu care s-a repetat în foarte multe ipostaze. Da. Întâlniți și la noi câteva care cu boi, chiar în această încăpere avem aici un car cu boi. Încă unul trecând un vad sub apusul de soare de la Barbizon. Și un șir de care cu boi pe înserat. De asemenea, îl întâlnim sub șirul acela pe Nicolae Grigorescu într-un autoportret în jurul vârstei de 30 de ani. Iar în stânga, portretul soției sale Maria. Maria i-a dăruit un fiu, băiatul lor s-a numit Gheorghe, și acesta a fost ceramist. O să întâlnim vasele decorative făcute de el. El se întreținea din fabricarea teracotei. Avea un mic atelier de ceramică. Casa aceasta, pe care noi o vizităm acum, nu este aceea din fotografie. Aceea a fost ocupată în timpul primului război mondial de un comandament german în anul 1918, iar din camera de deasupra noastră a pornit un incendiu care a distrus etajul și acoperișul. Parterul a rămas în ruină până în 1954, când, pe vechile temelii, după vechile planuri și sub supravegherea fiului artistului Gheorghe, casa s-a ridicat identică cu aceea a lui Grigorescu și a fost mobilată și amenajată cu obiecte cumpărate de la familie și în timp cu tablouri cumpărate de la diversi colecționari care au dorit să ne vândă lucrările. Aici, lângă Maria, întâlnim așa zisul model pentru carele cu boi. Un bou în întregime alb, pe care Nicolae Grigorescu l-a botezat Ghiocel. Era foarte blând și cu minte și nu era pus la munci fizice. A fost mai mult ca un animal de companie al lui Grigorescu. Colțișorul de lucru se afla în fața ferestrei. Pe șevalet găsim și acum borcanul său cu pensule. Era o lucrare îndrăgită pe care Nicolae Grigorescu o lua la expoziții, dar căruia îi punea un preț foarte mare,
dorea să fie văzută, nu și vândută. În măsuța de lucru întâlnim obiectele cu care acesta picta. Pensule, tuburi de vopsea, folosea foarte multe perechi de ochelari, în timp, bineînțeles. Și cea mai mare paletă. În posesia muzeului se găsesc mai multe palete ale artistului. În stânga de fereastră putem vedea lucrări din timpul războiului de independență. Iar cea mai cunoscută dintre ele este dorobanțul. Pe care, dacă îl privim cu atenție și privim și autoportretul, este posibil ca acesta să fie Nicolae Grigorescu. În dreapta ferestrei avem lucrări din perioada albă a artistului, când el picta foarte deschis, datorită bolii de ochi de care suferea, sau probabil îi se simplificase paleta, picta așa foarte deschis. A fost perioada albă, cel mai bine exemplificată cu acest tablou, Ciobănașul cu turma. La fel de originale ca și tablourile sunt ramele acestor tablouri. Artistul le comanda la un rameur la Paris și le dorea atât de bogat ornamentate și prețioase ca noi să privim ceea ce a pictat el ca printr-o fereastră. Ne aflăm în sufrageria artistului, care este mobilată cu mobilier franțuzesc. De asemenea, franțuzească este și această tapiserie, Verdure, de secol XVII, care, după cum vedeți, a fost unită din două bucăți. Prima bucată artistul a luat-o de lângă Paris, iar pe cea de-a doua a găsit-o după 9 ani în Italia, la Florența. Le-a unit într-un atelier din Austria. A fost și restaurată în jurul anilor 2000 de muzeul nostru. Policioarele le întâlnim cu obiecte de ceramică colecționate de artist din călătoriile sale. Dulapul este de Normandia. Tablouri cu flori. Avem aici flori de măr. Realizate de artist în tehnica cuțitului și micșunele, într-o viziune mai deosebită a artistului. Care este tehnica cuțitului? Vopseaua se pune pe pânză cu o unealtă asemănătoare lamei de cuțit în cantitate mai mare. Aha. Și iese așa. Aha, ok. În, cum am spune, 3D. Ok. În relief, da, asta voiam să spun. În fotografia aceasta îi întâlnim pe bunii săi prieteni. De la stânga la dreapta, Vlahuță, Caragiale și de la Vrancea. Aceștia trei îl vizitau adesea la Câmpina. Așa de bun prieten a fost cu Alexandru Vlahuță, încât au hotărât căsătoria copiilor. Și fiul lui Nicolae Grigorescu, Gheorghe, s-a căsătorit cu una din fiicele lui Alexandru Vlahuță, Anișoara. O avem aici, la vârsta de 8 ani, într-un portret realizat de Nicolae Grigorescu. Anișoara și Gheorghe Grigorescu s-au căsătorit după moartea artistului în anul 1910 și au avut 4 copii, 2 băieți și 2 fete. Iar nepoții artistului au luat ambele nume ale bunicilor. Ei s-au numit Grigorescu Vlahuță. Un alt car cu boi și sergentul de la Câmpina. Nu putem să nu observăm și această sobă. Această sobă nu i-a aparținut artistului, dar a fost adusă, este o sobă de epocă, atunci când casa s-a reconstruit. Aha. Minunat! Da. Din păcate, nu avem informații despre sistemele de încălzit ale lui Grigorescu. Ok. Mergem în continuare în bibliotecă.
Aici întâlnim cărțile artistului. Sunt ediții rare, legate în piele, majoritatea în limba franceză. O parte din ele sunt și cărți cu dedicații ale autorilor. Pentru că tot suntem la acest subiect, cea mai frumoasă dedicație se găsește pe volumul de momente al lui Caragiale, care i-a fost dedicat lui Nicolae Grigorescu și pe care Caragiale a scris următoarele. Lui Ne Grigorescu, iubitul nostru, binevoiește a primi aceste momente, în fruntea căror mi-ai permis să-mi scriu ilustrul dumitale nume și primindu-le, rogu-te, nu cântări prețul darului, ci socotește dragostea cu care ți-l face al dumitale supus prieten Caragiale. Tot în vitrina bibliotecii întâlnim cel mai mic car cu boi, o miniatură realizată de artist în anul 1901. Iar mai sus, un bilet de bancă după modelul făcut de Nicolae Grigorescu. Artistul a realizat mai multe modele de bilete de bancă, dar acesta chiar a circulat mai mulți ani. În mijloc, o stradă la Vitré. În Bretania, artistului plăceau aceste străzi și le-a pictat în mai multe exemplare. Pe pereți, scene religioase. Această scenă religioasă este copiată de artist. Este copiată de artist de la Louvre și în ea este reprezentat sacrificiul Sfântului Sebastian. Iar în plan opus întâlnim o altă scenă religioasă, de data aceasta această scenă religioasă este cumpărată de el de la Roma și reprezintă nașterea lui Isus. În vitrina găsim monografia scrisă de Vlahuță despre Nicolae Grigorescu, ediția din 1910. Și, desigur, Nicolae Grigorescu, printre toate carele cu boi, a mai realizat acest car cu boi fără jug. Și lângă el, un frumos pițigoi într-un frunziș. Între volumele din bibliotecă găsim patru volume de Musée Religieux. Aceste cărți i-au fost dăruite lui Nicolae Grigorescu la Zanfira de un ieromonah, Isaia Piersicianu, și folosite de el, scenele religioase din aceste cărți, le regăsim reproduse de el la Agapia. Avem aici un colțișor amenajat de Nicolae Grigorescu cu obiecte cumpărate de el din Turcia, de la Constantinopol, cum se numea Istanbulul în vremea sa. Avem un covor de rugăciune pe perete, pe el patru puști, flinte. Aceste flinte, cel puțin trei dintre ele sunt de colecție, având intarsii de sidef, de fildeș, de lemn de trandafir. Deasupra covorului un scut de apărare a feței. În partea dreaptă a acestuia o glugă împodobită. Piesele de mobilier sunt cu intarsii, de asemenea, de sidef, de fildeș, de bagaj și de coral. Lângă scrin o pereche de papuci pentru băile publice cu intarsii de sidef, iar în colț de tot o narghilea. În vitrină o haină turcească, un fel de caftan boieresc, agățate de tavan două candele pentru mirodenii. Aceste obiecte din colțișor le întâlnim pictate de artist în lucrarea cea mare, intitulată Interior turcesc. În partea dreaptă a acesteia, artistul a pictat cu lux de amănunte obiectele. Partea stângă a tabloului este realizată doar în tușe colorate. Este de fapt o lucrare ripostă a artistului pentru unii din contemporanii săi academiști, care îl criticau spunând că nu-și finisează lucrările. Mergând
către etaj, întâlnim lucrări din timpul războiului de independență, un ostatic turc, ofițerul Radu Ghenoiu, iar mai sus un cap de bătrân. La etaj, pe timpul vieții artistului, erau dormitoarele. În holul de primire întâlnim două costume populare în care artistul își îmbrăca modelele și le picta, lucrări de grafică în facsimil și vase decorative realizate de Gheorghe Grigorescu. Vă invit în dormitorul artistului. Aici întâlnim patul său. Singura piesă de mobilier care a rezistat incendiului. Aha. Iarăși lucrări de grafică. Fotografia fiului, Gheorghe Grigorescu, și a uneia dintre nepoate, Niculina Grigorescu Vlahuță, care a fost chiar prima directoare a muzeului în anul 1955, când acesta s-a deschis. Și vase decorative realizate de Gheorghe Grigorescu. Ultima încăpere pe care o să o vizităm în muzeul nostru era dormitorul fiului. De aici a pornit incendiul care a distrus casa și pentru a păstra muzeul viu, noi organizăm aici expoziții temporare de artă decorativă. Acum întâlnim o expoziție de acuarelă și pastel a artistei Marilena Gheorghiță. Noi am arătat un pic pe grabă, pentru că cel mai important este să veniți și să vedeți la fața locului aceste opere. Ne bucurăm că ați fost gazda noastră și vă mulțumim tare mult. Cu mult drag. Și vă așteptăm. Aștept toți vizitatorii care îl iubesc pe Grigorescu și doresc să împărtășească să respire același aer pe care îl respira el și să atingă cu privirea obiectele și tablourile care i-au aparținut. Vă mulțumesc! Toate cele bune!